După ceea ce urmează să povestim, ne dăm seama că a intrat în atenția celei mai puternice ființe din univers, nu? Cu bucurie o spun da, într-adevăr, și sper să rămână așa lucrurile. Sper să nu fac eu greșeli foarte multe și să mă schimb eu sau să cad după cărare, ca să zic așa. Bucuria este absolut uluitoare și mă îndeamnă și mă ajută și mă motivează să caut mai mult. Experiențele pe care le-am avut sunt absolut uluitoare, cel puțin pentru mine, în sensul că îmi este mai mult decât clar că este intervenție divină. Și o să se înțeleagă de ce pe măsură ce o să le explic. Și o să încep cu una dintre experiențe care e un pic mai veche, pentru că nu vreau să o neglijez, întâmplată acum vreo 2 ani, aproximativ, când s-a întâmplat un lucru fabulos. La modul, discutam cu soția sâmbătă seara în bucătărie, că trebuia să-i cumpărăm băiatului o pereche de încălțări, că era în septembrie și începea școala. Totodată, ea mi-a spus: Mihai, dar și tu ai nevoie de o pereche de încălțări, adică ar trebui să-ți iei și tu. Evident, de buget, pentru că nu erau bani, sau erau la limită și ai și tu nevoie. La momentul ăla, așa, foarte relaxat, efectiv, nici nu neapărat că nu-mi doream o pereche de încălțări, doar că erau pe ultim plan, nici nu mă interesa, eram mulțumit cu ce aveam, chiar dacă erau degradați cei pe care aveam, pur și simplu nu mă deranja. Și am spus soției: băi, tu iei băiatului sau hai să-i luăm băiatului ce are nevoie, iar pentru mine o da Domnul, că asta a fost exprimarea de fapt, zic, o să dea Domnul și o să-mi iau și eu la un moment dat. Nu arde la mine acum, nu este niciun fel de problemă. Repet, se întâmpla treaba asta sâmbătă la ora 10-11 noapte. A doua zi, duminică dimineață, în jur de ora 9:30, vine în vizită cumnata, sora soției. Au venit că trebuia să meargă până la City Park să se uite, la chestii diverse, nu știu ce aveau ele de căutat. A venit cumnata, a băut o cafea, cumnata era cu o pungă în mână, pungă pe care a lăsat-o în sufragerie pe jos. Evident că era punga închisă, nici nu am luat seama sau nici nu m-a interesat ce e în punga, era punga ei. Când s-au hotărât să plece către City, la ieșirea din casă, cumnata și-a adus aminte și: Mihai, până să plec, te rog, ia verifică punga aia, vezi că acolo ai o pereche de încălțări, zice, sper să-ți vină. Da. Șocul a fost extrem de mare pe moment, dar până să, repet, ele fiind pe picior de plecare, nu am mai disecat problema atunci. Am crezut că Gina, soția mea, i-a spus cumnatei, da, și de nevoia ta și exact, da, cumva și s-a întâmplat ca ea să vină cu încălțările. Când s-au întors de la City Park, la vreo 2 ore distanță, doar Gina a venit acasă, cumnata am plecat către casă, către casa ei. Da. Și am întrebat-o: păi zic, când ai avut timp să-i spui Cameliei că eu aș avea nevoie de o pereche de încălțări? Iar ea, așa, era siderată și zice: ce încălțări? Cine să-i spună? Că eu nu i-am spus absolut nimic. Păi mi-a adus Cami, zic, o pereche de încălțări de sport, exact ceea ce aveam nevoie. Asta a fost. Și erau exact numărul meu pe care îi pot și astăzi. Adică și atunci mi s-a confirmat, da, că a fost intervenție divină. De ce? Pentru că, unul la mână, eu nu cred în coincidențe și 2,
care ar fi probabilitatea, matematic vorbind, da? Ca eu, sâmbătă la 11 noaptea, să vorbesc soția că am nevoie de încălțări sport, iar duminică dimineața la ora 9 să mi se aducă exact numărul meu, exact ce aveam nevoie. Incredibil. Da, uitați-mi de această experiență care e un pic mai veche deja, are vreo 2 ani, zici, nu? În jur de 2 ani. Aproximativ. Cam acum în toamnă se fac 2 ani, peste vreo 2 luni, nu mai mult. Practic acolo ăla a fost triggerul. Trigger, cum să zic, nu neapărat triggerul, m-a făcut să fiu mult mai prezent, să fiu mult mai atent la ce se întâmplă în jurul meu. Și totodată m-a motivat să mă rog mai mult, să-L caut mai mult pe Dumnezeu și să încerc să devin mai bun. Acum, treaba cu devenitul mai bun este relativ. Da. Pentru că fiecare mai bun înseamnă ceva pentru Da, așa este. următoarele experiențe, de asemenea, și au fost recente, și o să le iau așa în ordine cronologică, sau, mă rog, sau aleator, că nu contează, da? Că sunt de aceeași amploare, pentru mine cel puțin, ca impact. De asemenea, a fost o situație de tot pe partea financiară și acum o să fiu exact, cum să zic, extrem de explicit. În sensul că aveam în casă doar 8 lei. 8 lei erau toți banii pe care îi aveam în casă. Se întâmpla tot sâmbătă seara. Acum, noi, prin prisma serviciului sau, mă rog, a afacerii pe care o avem, noi ne ocupăm cu curățenie pe scările de bloc. Plățile se fac în data de 1, 2, 3, începutul fiecare luni. Treaba asta cu suma de 8 lei pe care o mai aveam în casă disponibilă se întâmpla undeva pe la jumătatea lunii. Deci noi trebuia să mai așteptăm încă 2 săptămâni pentru a încasa niște bani. Da, situația ușor panicată așa, că era mult până la următoarea factură de încasat. Acum am vorbit la fel cu soția și i-am zis eu așa cumva, băi, zic, vorbește cu doamna președinte de la administrație, poate să-i tăiem o factură să ne dea ceva bani în avans. Adică, dacă s-o putea. Soția a fost reticentă, a zis, băi, nu vreau să apelez că nu e în regulă și nu se face să-ți dea în avans, că nu e ok și nu vreau să riscăm alte discuții sau, Doamne ferește, să creadă oamenii altceva. Ideea este că duminică, ceea se întâmpla sâmbătă seara, da? Aceeași chestie. Duminică dimineață ne sună doamna administrator și ne-a spus să-i tăiem o factură ca să ne dea bani. Fără ca voi să-i spuneți nimic. Fără ca nimeni să-i spună absolut nimic, pentru că ea nu avea de unde să știe. Și nu s-a întâmplat niciodată ca factura să fie tăiată la jumătatea lunii. Întotdeauna facturile se plătesc doar pe 1, 2, 3. Dar o curiozitate, voi v-ați rugat înainte sâmbătă sau... Gina s-a rugat, iar eu de asemenea, pe parcursul zilei de sâmbătă, urmărim pe internet diverse filmuri, clipuri, mi-apare clipul cu un preot, întrebat fiind preotul respectiv de către o doamnă, părinte, pentru cei ce au nevoie materială sau, mă rog, să rezolve o situație relativ rapid, sau nu știu, un ajutor financiar, o chestie de felul ăsta, ce ar trebui să facă? Iar părintele a explicat, păi ar trebui să citească Psalmul 106, 121, 136 și 140. Sâmbătă seara, după ce familia a plecat la culcare, mai exact copilul și soția, eu în fiecare seară obișnuiesc să citesc psalmi.
Și am intercalat și psalmii pe care i-a amintit părintele. Și repet, cum eu nu cred în coincidențe, totodată și Gina, de asemenea, a zis că, băi, Dumnezeu are grijă și cu siguranță vom ieși la liman și vom rezolva situația. Întâmplarea a făcut că duminică dimineață să ne sune doamna, cum spuneam, doamna administrator, și să ne spună, deși duminică, adică, da, să-i tăiem factură ca să ne dea niște bani atunci, pe loc, cash. Incredibil. Da, este absolut fabulos. În fața unor astfel de experiențe, parcă simțim nevoia să mai facem așa un popas, să ne liniștim un pic și să medităm la ce s-a întâmplat. Să-i mulțumim lui Dumnezeu. Doamne ajută! Da. Și îi mulțumesc în fiecare zi. Și asta s-a întâmplat acum recent, nu acum câteva zile, nu? Acum 2 săptămâni. 2 săptămâni. Da. Mai exact. Exact 2 săptămâni de atunci. Și că mai e o parte interesantă, tot duminică mă sună, deci după ce m-a sunat doamna președinte să ne dea factura, mă sună și un alt domn președinte de bloc cu care avusesem eu o discuție prin mai despre renovarea unei scări de bloc pe la stadionul Portu, pe Bulevardul 1 Mai, aproape de Far. Acum a rămas ca el să se pună de acord cu locatarii, mă rog, vremea a trecut, au trecut deci 3 luni de atunci, 4 chiar aproape. Cam 3 luni. În duminica aia mă sună și el să-i fac contractul ca să ne apucăm de renovat blocul. Incredibil, în aceeași zi. În aceea zi. Deci în aceea zi, succesiunea asta a fost. Doamna președinte se tăie în factura și după aceea domnul președinte de la blocul respectiv, de la J3, așa se numește și blocul, adică poate fi verificat, e verificabilă situația, m-a sunat să-i fac contractul ca să ne apucăm de scăra de bloc, cât mai repede. Incredibil. Deci 2 experiențe pe domeniul material al vieții, Exact. să zicem așa. Exact. Exact când aveai cea mai mare nevoie, Da. 8 lei în casă. Da. Dacă nici asta nu sunt minuni, no. Și parcă tu spuneai despre, tot așa, ai văzut un preot care zicea că atunci când Dumnezeu începe să lucreze, nu se mai oprește în viața unui Da, om. când Dumnezeu începe să-ți dea, nu se mai oprește. Da. Evident, toate astea, pentru că la urmă e de bun simț. Aici fac apel la bunul simț al fiecăruia și la recunoștință în primul și în primul rând, de fapt. Pentru că este extrem de important să fim recunoscători pentru ceea ce primim. Să fim recunoscători de când ne trezim, pentru că de asemenea este o îngăduire din partea lui Dumnezeu că noi mai primim o zi Așa de a este. ne bucura de tot ce este în jurul nostru și să mulțumim pentru tot ceea ce primim, pentru că, repet, din punctul meu de vedere, nimic nu ar trebui să vină, cum să zic, gratuit din partea noastră, în sensul că noi trebuie să facem ceva și anume doar să ne rugăm, să-i mulțumim Dumnezeu pentru ceea ce primim. Ceea ce mi se pare, repet, de bun simț. Măcar atât să facem. Așa este. Măcar Așa este. Recunoștința Este extrem de importantă. e foarte important. Iar eu cumva așa m-am autoeducat și încerc să practic cât mai mult recunoștința. Încerc să fiu cât mai Într-adevăr, am și eu zile și aici am nevoie foarte mult de ajutorul Dumnezeu să mă schimbe, să nu mai am, pentru că, repet, încă mai am reminiscențe, nu, și sunt unele dintre ele foarte bine așa împământenite. Da. Și involuntar te ia valul și cazi pe cealaltă pantă imediat. Categoric. Chiar și după, pot să zic așa, din experiența mea, chiar dacă umbli cu Dumnezeu mai mult timp, tot mai ai zile în care omul vechi tinde să se întoarcă, niște elemente ale trecutului. Evident, sunt prezente încă, da? Da. Nu scăpăm niciodată de această luptă, să spunem definitiv, decât când vine Hristos. Atât. Deci, de asta și spune el, vegheați și rugați-vă, vegheați să fiți treji, da. Da, să fii cât mai prezenți. Dar nu trebuie să ne descurajăm, chiar dacă apar mici căderi, privirea la Hristos și înainte. Tot înainte. Atât. Că asta vrea diavolul să
să privim la noi și să ne descurajăm. Exact. Să ne scufundăm, să zicem așa. Și știu că parcă mai este încă una. Foarte interesantă experiență. Aveai probleme și dureri mari de spate. Da, asta este ultima experiență întâmplată acum o săptămână. Cred că mai puțin o săptămână, în cursul săptămânii trecute. Se întâmpla că la fel am lucrat foarte mult în ziua respectivă și aveam o durere foarte mare de spate. Durerea troce, luasem și medicamente, am dat și cu un gel de ăsta, unguent pentru durere de spate, dar nu au avut niciun efect medicamente pe care eu le-am folosit. M-am jucat cu fiul meu, acum după ce am mers la culcare, repet, eu obișnuiesc să mă rog și să citesc psaltirea. Secvențele de psalm pe care eu le citesc în fiecare seară. Stăteam în dubit pentru că mă durea foarte tare spatele și trebuia să mă pun pe genunchi și pur și simplu mă durea spatele și zic, probabil că în seara asta nu voi face lucrul ăsta, mă voi întinde în pat, recuperez mâine. Dar cumva ceva așa acolo în colțul minții mă trăgea să citesc. Totuși să citesc, da. Adică aveam așa un fel de mai mult ca o remușcare. Păi totuși, hai să fim serioși că sunt oameni care sunt mult mai, cu probleme mai mari ca ale mele și totuși se roagă. Iar eu asta e o chestie care, ușor zic, mă pun pe genunchi, iau cartea și încep să citesc. Zis și făcut. Fără să cer Domnului nimic, doar? Fără să cer absolut nimic. Obișnuința de exact. Astea erau gândurile mele că baleam așa între a citi și a nu citi. Aha. Ca într-un final să mă apuc să citesc. Șocul mare a fost în momentul în care am luat psaltirea, m-am pus în genunchi sprijinit de pat și de o modă pe care o am lângă pat. M-am pus pe genunchi, am deschis cartea, da? Iar bine, eu încep citând, spunând Tatăl nostru, Împărate Ceresc, după care intru în a citi în psalmi. În momentul în care am început să spun Tatăl nostru și să mă rog, am simțit cu durerea, deci efectiv, eu abia stăteam atunci la momentul în genunchi. A început să scadă. Scădea în intensitate, dar la modul extrem de rapid. Adică simțeam cum durerea scade, eu am continuat să citesc, pur și simplu nu prea am luat nu prea înțelegeam ce se întâmplă. Eu fiind acolo și concentrat la partea cu rugăciunea, după ce am terminat rugăciunea, mi-am dat seama că de fapt eu mă puteam mișca fără să mă durea foarte puțin, descăzuse de la 100% la undeva la 10%. Adică repet, că mulți ar spune, dar poate era efectul medicamentului pe care l-ai luat. Treaba asta se întâmpla la ora 11 jumate noaptea. Da? Iar eu medicamentele luasem la ora 5. Dar n-avea cum să fie. Deci erau cam 6 ore. Trebuia să-și facă efectul maxim o oră, maxim jumătate de oră. Deci au fost 6 ore de la momentul luatului de medicamente până la experiența pe care am avut-o. Deci clar se exclude varianta că ar fi efectul medicamentelor. Da, așa este. Am citit toți psalmii, m-am ridicat, evident că mi-am dat seama, după am procesat și am înțeles de fapt de ce și de unde a venit toată situația asta. Probabil că Dumnezeu m-a răsplătit pentru simplu că... S-a mai revenit durerea a doua zi, a treia zi? Nu. Incredibil. Nu. A patra, a cincea zi m-am mai șicanat, dar foarte puțin, iar actualmente nu mai doare deloc. Adică vorbim de câteva zile, de câteva zi. Da, cam asta ar fi pe scurt, să zicem, experiențele pe care eu le-am trăit așa într-o perioadă de timp comprimată. Pentru cei care, poate că tu nu o să amintești, dar amintesc eu celor care ascultă că tu ai făcut așa ca un mic legământ cu Dumnezeu, în sensul că mi-ai spus că vrei să fii transformat de El. Da. Mi-ai mărturisit asta și asta este foarte important, pentru că Dumnezeu asta așteaptă, voința noastră, alegerea noastră. Ca să intre în viața noastră și să lucreze, nu ne forțează. Și când un om acceptă
intervenția transformatoare a lui Dumnezeu Eu, e un lucru mare. în primul și în primul rând, vreau să-ți mulțumesc ție pentru că, repet, tu ești cel care a activat, de fapt, sau a reactivat, cum vrei, și care m-a călăuzit din nou pe calea credinței. Singura mea dorință, de fapt, este ca Dumnezeu, Iisus Hristos, să mă schimbe. Eu altceva nu-mi doresc. Este singurul lucru pe care mi-l doresc. Wow. Încerc, repet, mai am se duc o grămadă de lupte în mine cumva, dar încerc să le reprim subit, doar lăsându-le toate în mâna lui Dumnezeu. Cum spuneam, omul vechi intervine, pentru că consideră că el poate să facă și să desfacă, ceea ce este total fals. Dar pe de altă parte, legătura sau, mă rog, apropierea mea de Dumnezeu mă ajută foarte mult să eschivez cumva sau să minimizez intervenția omului vechi. De ce? Pentru că în momentul în care a intervenit omul vechi, tot atunci încerc să fiu atât de prezent încât să îl aduc pe Dumnezeu în discuție, să-i cer Domnului ajutorul ca eu să pot să scap de... Și este, o spun asta pentru toată lumea, e o ușurare atât de mare în momentul în care te predai lui Dumnezeu și în momentul în care pur și simplu lași lucrurile în mâna Lui. Băi, fraților, nu e nevoie de altceva, e atât de simplu. Doar trebuie să vrei și să crezi că El te poate schimba și să-L accepti în viața ta. Este atât de simplu și recomand oricui. Mi se pare, cum să zic, acum avem la îndemână cel mai bun mijloc de a ne apropia de Dumnezeu, care este rugăciunea, care este gratuit, de care nu se poate, nu are reacții adverse. Cum să zic, e atât de simplu, nu e nimic complicat. Doar rugați-vă, acceptați-L pe Dumnezeu și mai departe se vor produce minuni.